Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. Hai să vedem ce mesaje trebuie tu să cunoști în acest moment în care ai intrat pe acest videoclip. Relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. Bun, se pare că a început citirea aici. În primul rând, văd o relație în care lucrurile nu sunt foarte stabile, nu sunt foarte sigure. Da? Ba e bine, ba nu e bine. Ba vorbiți, ba nu mai vorbiți. Cumva este o situație în care nimic nu este clar, nimic nu este stabilit. Vă dați bani unul altuia, vă ajutați, apoi iar vă încurcați. Uite, steaua și cu 9 de cupe. Cineva are un ideal aici foarte mare. Unii puteți avea legătură cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Văd o persoană care își dorește foarte mult ceva anume și atunci este în stare de orice pentru acel lucru. E cineva care își dorește foarte mult această relație. Cineva care are un vis foarte mare și este gata să lupte pentru el. Văd aici o puternică legătură cu zona tehnologiei, cu zona străinătății pentru unii dintre voi în momentul ăsta. Hai să vedem. Pentru tine avem regele de bâte. Aici poți să ai o legătură cu zodii de foc, leu, berbec, săgetător, dar simt eu că e un moment în care ești sub influența unei persoane foarte energice, pline de viață. Vezi că este o persoană care știe foarte bine să te convingă de un anumit lucru. Regele ăsta de bâte râde, glumește, este o persoană căreia îi place așa să trăiască viața din plin. Ești într-o perioadă în care poate nu cauți nimic serios sau poate ești sub influența unui astfel de om care te tot duce cu vorba, dar nu face nimic concret. În exteriorul tău sau cealaltă persoană, soarele. Uite, deci e foarte mult foc aici, foarte multă pasiune, entuziasm. Poate este o relație bazată foarte mult pe atracție, pe chimie. Văd aici că ai legătură cu oameni puternici, oameni importanți, oameni care strălucesc în societate. Pe de altă parte, este și cineva care se iubește foarte mult sau e cineva căruia îi place să se simtă bine. Uite, în inima ta, e ca și cum tu vrei o dovadă, vrei ceva stabil. Văd aici că mergi într-un loc nou sau începi ceva nou privind casa ta, privind familia ta. În mintea ta, 6 de bâte. Deci, văd aici că este o perioadă în care fie ai parte de o bucurie privind munca, privind viața ta profesională, fie în alte cazuri este vorba despre o bucurie în legătură cu un proiect sau în legătură cu situația asta. Deja e ca și cum ți s-a clarificat ceva. Împărăteasa. O legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Aici văd că ai în jurul tău o femeie. Poate să fie mama, poate să fie o prietenă, o persoană din jurul tău, care are foarte mare grijă de tine în perioada asta. Este o persoană, din ce văd aici, o femeie cu un copil, văd în exteriorul tău, sau cineva care este sub o astfel de influență. Cineva vrea să aibă grijă de tine, să te ajute, să te sfătuiască, să te ghideze. Cealaltă persoană, 9 de monede, deci nu știu, sunteți cam în filme diferite aici puțin. Omul ăsta se gândește foarte mult la bani. Persoana asta știe foarte clar, băi, vreau familie cu tine, vreau copil, vreau ceva serios. Mai văd aici o sumă de bani pe care o poți primi sau un răspuns favorabil. Da? Totuși nu prea înțeleg eu de ce este doiul ăsta de monede aici. Vreau să-l clarificăm. Pentru că partea masculină din relația asta nu e hotărâtă. De-aia. Da? Îi este teamă să facă o schimbare și îi este teamă să-și asume ceva, deși văd că își dorește. E o bucurie aici neașteptată, e ceva nou care se petrece. Poate a mai apărut cineva în viața lui sau în viața ei. Sau în viața ta și omul ăsta trebuie să se lămurească cum stau lucrurile.
Un bărbat mai tânăr mi-a ieșit. Da? De acolo e instabilitatea asta. Sau are legătură cu un nou început între voi. Hai să vedem în viitor. Uite, 10 de cupe. Aici văd o întâlnire clar între voi sau cel puțin o discuție frumoasă. Un ideal pe care urmează să-l aveți împreună. Poate niște activități casnice, poate aparent banale. Pentru tine, cavalerul de bâte, uite, te duci foarte entuziasmat, te vezi cu prietenii ăștia, mergi undeva într-un loc drag ție. Văd în viitorul apropiat că vei avea o foarte mare poftă de viață, o foarte mare dorință de a te aventura undeva. Ia uite, diavolul aici, deci e ceva care, nu știu, te consideră că ești ca o atracție fatală, deci nu se poate abține. Mai văd și în jurul tău niște persoane care au niște obiceiuri mai puțin sănătoase, niște obiceiuri mai proaste, deci mare atenție aici pe așa ceva, pe excese de orice fel. În inima ta, justiția. Da? Poți să ai legătură aici cu o balanță, dar nu e neapărat nevoie. Văd în viitorul apropiat, în următoarele ore maxim 2 zile, maxim 3, doar pentru foarte puțini dintre voi. Văd aici faptul că în inima ta da se face dreptate, e o hotărâre pentru sufletul tău. În sfârșit se clarifică ceva. Cealaltă persoană, împăratul, deci aici văd o legătură cu o persoană foarte încăpățânată. E cineva care, să știi că ia atitudine în relația cu tine. E cineva care vrea să te domine, poate. Persoană foarte axată pe planul material, pe planul fizic. În mintea ta, 6 de cupe, uite, te apucă dorul de cineva în curând. Sau te revezi cu o persoană din trecutul tău, cu un fost prieten, poate este vorba despre o fostă iubire. Dar văd clar o energie de suflete pereche. E ca și cum trecutul bate la ușă, da? Îți reamintești ceva de cineva. 5 de cupe. Da? Văd pe cineva care va fi puțin supărat sau persoana asta e ca și cum are regrete. Spune, îmi pare rău că m-am văzut cu tine sau îmi pare rău că am greșit. Îmi pare rău că am făcut chestia asta. Să vedem în continuare. 4 de spade. Până la urmă văd că se așterne liniștea aici în relațiile voastre, în viitorul apropiat. Poate chiar undeva într-o zi la amiază sau într-o zi de odihnă, într-o zi de sărbătoare. Asta poate să fie o zi de naștere, poate să fie o zi din săptămână, cum ar fi luni, miercuri, vineri, duminică, sau poate să fie, știu eu, o zi în care vă odihniți, da? Uite, 2 de cupe. Aici văd totuși că reușești să cunoști pe cineva în viitorul apropiat sau, uite, te întâlnești cu un prieten, cu cineva, stai de vorbă. Cealaltă persoană, magicianul. Și uite, e cineva aici care vrea să te cucerească, e cineva care vrea să-ți demonstreze că tu contezi. Mai văd pe cineva care îți poate face o surpriză. E ca și cum îți face ceva de mâncare sau îți pregătește ceva. Poate să fie și o persoană care minte, nu zic nu. Da? În inima ta, 3 de monede. Uite, aici te văd în viitorul apropiat, înconjurat de câțiva oameni, da? Oameni puțini, poate chiar într-un loc sfânt, într-un loc cumva mai diferit, poate să fie, îmi vine să spun, un loc în care sunt tablouri sau un loc în care se învață ceva. Dar văd și niște activități aici pe care le faci cu cineva. Și uite, văd o persoană foarte entuziasmată, foarte energică, foarte plină de viață. Poate chiar o nouă persoană pe care o poți cunoaște sau cineva care este foarte entuziasmat că te vede. În mintea ta, judecată. Deci aici văd un moment în care tu vei spune lucrurilor pe nume în viitorul apropiat. Vei reuși să-ți clarifici o situație. Vei reuși să ai o discuție sinceră cu cineva. Și apoi avem aici regele de cupe, deci poți să ai o legătură și cu zodii de apă, în viitor mai îndepărtat, rac, scorpion sau pești. E o persoană blândă aici, iubitoare, sensibilă, cineva care cumva încearcă să-ți liniștească această ieșire, da? Pentru că va fi un moment în care probabil vei vorbi mai tare sau un moment în care o să vrei să îți fie vocea auzită neapărat. Hai să vedem 5 de cupe. Ce regrete apar aici? Ia uite, regrete legate de gelozie.
lacrimi. Deci cineva, uite, îți va spune că e supărat sau că îi pare rău că te-a făcut să suferi. Poate cineva vine către tine supărat că a pierdut ceva, că nu a reușit ceva anume. Și văd o persoană căreia îi pare rău că nu a închis ceva la timp sau că nu a luat o decizie la timpul ei. Văd o întâlnire aici și mergi undeva într-o casă străină, într-un loc nou. Mergi ca un musafir, da? Sau cineva te invită, hai să mergem într-un loc nou, hai să facem ceva nou. Și văd o bucurie mare, uite, din partea unui prieten. Sau o bucurie mare privind fidelitatea unei persoane. Foarte interesant. Hai să vedem îngerii ce zic. Îngerii zic să ofere acestei relații o șansă. Fie acestui prieten, acestei vecine, acestei relații, acestui om care poate ți-a greșit. Și ți se spune să te bucuri de fiecare moment, să te bucuri la maxim. Aici e clar, uite că o să ai niște discuții sincere cu cineva. O să ți se facă o dezvăluire. Și uite, îngerii zic așa, să-ți lași prietenii să te ajute, să le cere ajutorul dacă ai nevoie și să-l și accepti. Pentru că totuși văd aici, nu știu, o atracție foarte mare între tine și o persoană. Da. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag și dacă vrei te invit cu drag și la o altă citire tot pe acest canal de YouTube. Dacă ești curios, te invit și la previziunile pe zodii de pe celălalt canal, ai link în primul comentariu. Și de asemenea te aștept și pe aplicația Tarot by AI. Acolo vezi în fiecare zi culoarea norocoasă pentru tine, numărul norocos pentru tine. De asemenea, tot acolo vezi și citiri de viitor cu un tarot mai simplu. L-am folosit la cealaltă filmare. Dacă vrei, sunt și astfel de filmări pe canal. Acolo poți să-ți faci citiri gratuite ori de câte ori ai chef. Și tot pe aplicația ai citiri personalizate în care ne vedem, ne auzim. Este un concept nou în aplicațiile de tarot. Te invit cu drag, te îmbrățișez și, ce să spun, îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și să te deschizi în fața adevărului.